Cu asta mi de când ai fost următor pe nu știu unde. Sau acasă, la hotel? Da. You should be able to get a license way before bearing. Nu mai fac și interesant. Uite cum e cimitirul fără cruci sau ce are. Lasă dracu, dă-mi că eu fete mă rodea capelă. Închei bani, un cas. Mergem. Iau de ăla. Nu știu ce dracu se era. Așa. O vină de ăștia de la muzeul satului să dau. Nu e lută. Ce crezi că a făcut poveste? Ce spune-mi? Bă, că s-a topit, nu știu ce, nu știu Că nu știu de unde iau, unde mă lasă, știi, și mă puteți prinde pe grup. Da, băiat deștept. Ce Cape numai că s-a crăpat. Deci, Robrescu a făcut bani pe el. Bă, pică s-a crăpat prost, jumătate. Și-a dat banii la el, dar degeaba că el a fost în stare să... Nu cred cu ei. Da, un pic de sus. Da. Dar erau pădure, multe treburi au tot la 10 metri era întuneric, nu mai când aproape să nu mai era dă-mi să trebuie came unul. N-ai cum, până bun. Și mâine trează și eu. Deci eu am să ținut în loc. Aceeași mă aștept la loc. Șef. Nu 15, trebuie. Este 15 ore și nu rău. We'll get a passer if I want. Yeah, baby.
Because we're doing other things right now. Go to the beach in a little bit. This is like outside the hotel cafe, which is Acum mergem la cartea de la acolo mergem. Oamenii pe care i-a ajutat la medic Ne aggiungi una birra grande a 12? Ci siamo, ci siamo. Molto racche, mai di altro. Nu muschio, nu senza niente. Tot, de la poluarea probabil care o fi acolo. Ce le-a pus în soluție? La parte cu catastrofa Da. nucleară. El o lăsa prietenilor. Doamne, să umble printre acolo. Doamna a plecat? Am dus
o parte, nu știu ce. Acolo am practicat, am nimerit, am coborât nu unde vroiam, la o stație de vaporetă de asta. Unde pe insula aceasta, care are cea mai bună poziție la suntem în Palia O Cluj, eu Cluj. Hai, da, nu contează. Facem o... Ma sono comprendo te. Facciamo un venerdì, sabato dopo. Dacă miroase așa tare, nu-i bine, că înseamnă că nu-i ții afară. Și afară cu La Bianca. Da, dar îți dai seama că baie unii, că Bianca Maria. Deci că vii să stai numai pe Capri. Da. Los de baie. Ca să transpirat, e ca și cum fac baie. Saună. La saună, nu? Da. Și aștept să se uște la soare. Toate sculămite, deja am Mult, cum să l-am luat? Silviu mi-a jucat sătura de excursie. Ia acolo Marcela, după aia Silviu o cam săturat. El se gândește deja mâine tot fi la fabrică. Până venim noi. Deci, numai că eu. Săgăuri. Dați drum. Auzi, să nu dăm drumul până ajungem la baie. Angela.
Despre intersecție nu ne-au povestit. Nu, ne-a globă înainte, senzor iarăși.